În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindene și pe toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ne ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Pentru rugăciunile preasfinte născătoare de Dumnezeu, ale sfinților părinților noștri și ale tuturor sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robită, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu perim cei ce nădăjduim în Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință mulțumiri, izbăvindu-ne din nevoi aducem Ție născătoare de Dumnezeu noi robii Tăi. Ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, slobozește-ne din toate nevoile, ca să strigăm Ție, bucură-te, mireasă, pururea Fecioară. O preasfântă stăpână, preacurată Fecioară născătoare de Dumnezeu, Maica Domnului Dumnezeului meu Iisus Hristos, cad înaintea Ta și mă rog Ție, Maicii Împăratului, mai înainte îndreptând către Tine această nevrednică a mea rugăciune, pe care și primind-o Maica Împăratului, aceluia ce împărățește cerul și pământul, o dula Împăratul Împăraților, Domnul tuturor, la Fiul și Dumnezeul Tău și cere mie iertare de toate păcatele mele. Vieții mele dă îndreptare și la sfârșitul meu trecere neîngrozită de vrăjmașii cei din văzduh. Fii mie povățuitoare, să-mi deschizi dumnezeiasca intrarea împărăției și acolo să mă îndulcesc de dulceața raiului și de veselia acelei cetăți înalte, a Ierusalimului de sus cel prea frumos și de frumusețile lui cele nespuse, de strălucirea luminii treimii cele cu trei străluciri și de dulcele glas al cântărilor îngerești, cărei slave și bucurii mă fă moștenitor și părtaș cu toți ființii, că toate le poți ca Maica Împăratului cel atotputernic. Și acum, dar mai ales în acest ceas, mă auzi pe mine cel ce stau înaintea Ta, stăpână cu totul milostiv. Ia minte, Doamnă împărăteasă, spre mine, care aduc Ție cântare de rugăciune așa. Apărătoare, Doamnă, pentru biruință mulțumiri, izbăvindu-ne din veșnica moarte prin darul Celui ce s-a născut din Tine, Hristos Dumnezeul nostru, și prin mijlocirea Ta cea de Maică înaintea Lui, aducem Ție noi robii Tăi.
ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită. Izbăvește-ne pe noi, robii tăi, din toate nevoile și suferințele, care strigăm ție. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Îngerul cel mai înainte stătător din cer a fost trimis să zică ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te! Vestind prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos, bucuria ce avea să se nască din tine la toată lumea, care pierdea în necaz. Pentru aceasta și noi împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin tine dobândim, pentru care cu umilință strigăm ție. Bucură-te, bunăvoința lui Dumnezeu către noi cei păcătoși! Bucură-te, tare apărătoarea celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor! Bucură-te, chemarea lui Adam celui căzut! Bucură-te, izbăvirea lacrimilor Evei! Bucură-te, ceea ce ne curăți de întinăciunea păcatelor! Bucură-te, baie care speli cugetul nostru! Bucură-te, ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curăță fără de legile noastre! Bucură-te, cea cu totul minunată, împăcarea tuturor către Dumnezeu! Bucură-te, pod care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață! Bucură-te, ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului! Bucură-te, scară cerească pe care s-a pogorât la noi Domnul! Bucură-te, mijlocitoarea tuturor către Dumnezeu! Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Văd izvoare de minuni revărsându-se de la Sfânta Ta icoană născătoare de Dumnezeu, asupra celor ce în genunchi stau și cu credință se roagă ție, că Tu fiind bună, ești grabnic ajutătoare tuturor, ajutătoarea celor asupriți, nădejdea celor deznădăjduiți, mângâierea celor întristați, rănitoarea celor flămânzi, celor goi îmbrăcăminte, celor feciorelnici curăție, celor străini bună povățuire, celor osteniți sprijinitoare, orbilor vedere, celor surzi bună auzire, celor bolnavi grabnică vindecare. Pentru aceasta, după cuvință, cu mulțumire cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! Pricina cea neînțeleasă a chinurilor cumplite care vin asupra noastră căutând noi să o înțelegem, către tine alergăm, o Maică și Fecioară, mângâiere și mântuire cerând, iar tu, ceea ce ești bună, învață-ne pre noi a alege dintr-însele purtarea de grijă cea cu milostivirea Fiului Tău și Dumnezeului nostru celui bun, spre mântuirea sufletelor noastre și spre curățirea păcatelor noastre cele de multe feluri, și cu bucurie strigăm ție. Bucură-te, adăpostire bună a celor învifărați, bucură-te, întărirea celor ce slăbesc în credință, bucură-te, ceea ce ești singură Maica a milostivirii, bucură-te, grabnică ajutătoare a celor ce sunt în nevoi și în necazuri, bucură-te, ceea ce prin necazuri curățești păcatele noastre, bucură-te, ceea ce prin întristări vindești neputințele noastre cele sufletești și trupești, bucură-te, ceea ce ne înveți pre noi a nu iubi bunătățile acestei lumi deșarte și trecătoare. Bucură-te, ceea ce ridici mintea noastră din lumea cea deșartă la cele mai presus de lume. Bucură-te, ceea ce ne tragi pe noi de la dragostea pământească către dragostea lui Dumnezeu cea cerească. Bucură-te, ceea ce chiar și în suferințele noastre ne dai nouă mângâiere și viață plină de dar. Bucură-te, făgăduința bunătăților celor cerești. Bucură-te, mijlocitoarea bucuriei celor veșnice! Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți! Cu putere de sus mă întărește, Stăpână prea bună, pe mine, robul Tău care sunt neputincios, sufletește și trupește, și mă învrednicește de cercetarea și de purtarea Ta de grijă, alungând negura mâhnirii și a întristării de care sunt cuprins, ca prin tine fiind mântuit, pururea să cânt lui Dumnezeu. Aleluia! Având nespusă bogăție de milostivire, tuturor celor necăjiți le întinzi mâna de ajutor, tămăduind neputințele, vindecând bolile și patimile. Pentru aceasta, Stăpână prea bună, nu trece cu vederea pe robii Tăi,
care zac pe patul durerii și strigăție. Bucură-te, comoară de mult preț al milei tale, bucură-te ceea ce ești nădejde de celor deznădăjduiți, bucură-te, tămăduitoarea trupurilor noastre, bucură-te, puternică ajutătoarea celor neputincioși, bucură-te, apărătoare și întărirea celor ce slăbesc în credință, bucură-te, ceea ce mânia lui Dumnezeu cu rugăciunile tale de gravă potolești, bucură-te, ceea ce cu puterea rugăciunilor tale patimile noastre le potolești, bucură-te, vederea orbilor și auzirea surzilor, bucură-te, umblarea șchiopilor și vorbirea muților, bucură-te, vindecare prin credința celor bolnavi, bucură-te că prin tine, după măsura credinței, se dau vindecările. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. De felurite necazuri, de ispite și de nevoi sunt cuprinși robii tăi, ale căror greutăți nu le mai poți răbda. Dar tu, fiind Maica milostivă a Mântuitorului și Dumnezeului nostru, ridică mâinile tale către Fiul tău, rugându-L să caute spre întristarea inimii robilor tăi și din adâncul deznădejdii să ne ridice pe noi, care cu credință cântăm Lui, Aleluia! Auzind prea sfântă Fecioară și Maică cele spuse mai înainte de dreptul Simeon, că prin însuși sufletul tău va pătrunde sabia, ai păzit aceste cuvinte întru inima ta, știind că bucuria de Maică pentru Fiu este împletită cu multe necazuri în lumea aceasta. De aceea tu, ca ceea ce știi necazul și suferința întru toate, cunoști și întristarea noastră. Și ca ceea ce ești singură Maică a tuturor, auzi-ne și pe noi care cu credință strigăm ție. Bucură-te ceea ce ai născut lumii bucurie, pe Hristos Mântuitorul nostru. Bucură-te ceea ce ai izbăvești lumea din necazuri cu mijlocirile tale. Bucură-te ceea ce ai răbdat ocările și clevetirile asupra Fiului tău. Bucură-te ceea ce cu patimile Lui dinpreună ai pătimit. Bucură-te mângâierea Maicilor celor întristate. Bucură-te ceea ce ne păzești cu darul Fiului tău. Bucură-te a noastră grabnică ajutătoare întru toate nevoile. Bucură-te îndreptarea și povățuirea celor rătăciți. Bucură-te hrana și păzitoarea pruncilor. Bucură-te povățuitoarea tinerilor. Bucură-te Maica celor sărmani. Bucură-te sprijinul și mângâierea văduvelor. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Văzând sângele cel dumnezeiesc al Fiului tău vărsându-se pe cruce pentru mântuirea noastră, ca o slugă a Domnului, cu smerenie plecându-te voii Tatălui care este în ceruri, ne-ai arătat nouă chipul pătimirii și a răbdării, ca și noi când suntem cuprinși în cuptorul ispitelor și al nevoilor, cu smerenie să ne rugăm lui Dumnezeu cântând, Aleluia! Văzându-te pe tine, Fiul tău și Dumnezeul nostru, stând lângă cruce cu ucenicul lui cel iubit și cu inima sfâșiată de durere și suferind asemenea lui, a zis, Femeie, iată Fiul tău și ucenicului, iată mama ta, făcându-ți ție fii pe tot cei ce cred în el. Noi, ca niște părtași ai necazurilor și pătimirilor Fiului Tău, spre Tine, mijlocitoare Maică, toată nădejdea având-o, cu credință strigăm Ție. Bucură-te, Maica neamului creștinesc, bucură-te ceea ce ai împreunat pe Dumnezeu cu oamenii, bucură-te ceea ce ai adus Domnului pe cei credincioși, bucură-te, mielușea care ai născut pe mielul cel ce a ridicat păcatele lumii, bucură-te, vaț care ne-a scos nouă bucurie din izvorul nemuririi. Bucură-te, rugătoare pentru mântuirea celor păcătoși. Bucură-te, scularea celor căzuți în păcate. Bucură-te, ceea ce ești vindecare tuturor neputincioșilor. Bucură-te, că ești căutarea celor pierduți. Bucură-te, bucuria cea fără de veste a păcătoșilor. Bucură-te, potolirea toată întristarea. Bucură-te, cea plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Propovăduiesc milele tale, Maica lui Dumnezeu, toate marginile lumii, căci cu cinstitul tău acoperământ acoperi pe tot neamul creștinesc, pentru care totdeauna te rogi lui Hristos, Mântuitorul lumii, și izbăvești din toate nevoile pe robii tăi, cei temători de Dumnezeu care cu credință cântă lui Dumnezeu.
Aleluia! Strălucind darul cu raze luminoase de la Sfânta icoana ta, Maica lui Dumnezeu, noi cu credință plecăm genunchii înaintea ei și cu lacrimi ne rugăm ție. Alungă norul ispitelor ce vin asupra robilor tăi și cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te ceea ce duci rugăciunile credincioșilor Fiului tău și Dumnezeului nostru. Bucură-te ceea ce stai înaintea scaunului Dumnezeirii și te rogi pentru noi. Bucură-te mijlocitoare între Dumnezeu și om, care ne izbăvești pe noi din nevoie. Bucură-te apărătoarea neamului creștinesc, de la Dumnezeu dăruită nouă. Bucură-te pom înfrumusețat cu care se acopăr mulți. Bucură-te pom cu luminoasă roadă, din care se hrănesc credincioșii. Bucură-te acoperământul lumii cel mai lat decât noi. Bucură-te pământul făgăduinței din care ne izvorăsc toate bunătățile cerești și pământești. Bucură-te soare luminos care neîncetat luminezi pe cei credincioși. Bucură-te stâlp de foc care povățuiești pe cei aleși către cerească împărăție. Bucură-te brazda care crești mulțimea îndurărilor. Bucură-te ceea ce ne dăruiești toate bunătățile. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Vrând să arăți izvoare de minuni de la Sfânta icoana ta, bucuria tuturor celor necăjiți, ai poruncit stăpână bonlavea Eftimia să săvârșească înaintea Sfintei tale icoane cântări de rugăciune și primind vindecare să vestească tuturor milele tale pe care le-ai dăruit prin Sfânta ta icoană, pentru ca să nu fie tăinuit izvorul vindecărilor ce le dai în dar tuturor celor ce au nevoie de ele. Pentru aceasta și noi nu tăinuim minunile și facerile tale de bine către noi robii tăi, ci cu mulțumire preaslăvim pe Dumnezeu și cântăm Lui. Aleluia! Scăldătoarea Siluamului vindecă bolile, însă mai presus s-a arătat preasfântă stăpână biserica ta, în care ne închinăm icoanei tale celui făcătoare de minuni. Fiindcă aceasta nu numai odată într-un an, și nu numai cei ce intră mai întâi domând de sănătate, ci de-a pururea vindecă toată rana sufletească și trupească, a celor ce cu bună credință și cu dragoste vin către tine. Pentru aceasta strigăm ție. Bucură-te, scăldătoare în care se afundă toate durerile noastre cele sufletești și trupești. Bucură-te, pahar cu care se primește bucuria și mântuirea. Bucură-te, piatră care ai adăpat pe cei însetați de viață. Bucură-te, lemn care îndulcește apele cele amare ale mării lumești. Bucură-te, izvor nesecat al apei cele dătătoare de viață. Bucură-te, ceea ce îndulcește necazurile noastre cele amare. Bucură-te, baie care speri întinăciunea păcatului. Bucură-te, potolirea întristărilor noastre. Bucură-te, vindecarea bolilor noastre. Bucură-te, ceea ce ne izbăvești din nevoi. Bucură-te, ceea ce calci puterea demonilor. Bucură-te, ceea ce rușinezi pe vrăjmașii noștri. Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Nemernici și străini de credința creștinească sunt aceia care nu se închină chipului tău, celui întru totul sfânt, căci tu, stăpână, ca o maică a unuia din Sfânta Treime, ai trimis darul facerii de minune asupra Sfintei tale icoane. Pentru aceasta, pe cei care sunt chinuiți de duhurile cele necurate și se închină cu credință Sfintei tale icoane, îi vindeci și sănătoși îi faci pe ei. Pe toți cei bonlavi sufletește și trupește care se roagă ție, îi tămăduiești și cele de folos pentru dânsii le rânduiești. Pentru aceste multe ale tale faceri de bine, cu mulțumire strigăm lui Dumnezeu. Aleluia! Toată viața noastră pe pământ este plină de durere și de întristare. Sufletul bolnav de păcate, trupul de dureri se chinuiește, pentru că mânia lui Dumnezeu pentru păcatele noastre ne pedepsește. Către dar alergăm, Maica lui Dumnezeu, și înaintea precinstitei tale icoane căzând ne rugăm. Umple de bucurie și de veselie inima noastră cea întristată și cu bucurie să strigăm ție. Bucură-te, povățuitoarea care ne duci pe noi în patria cerească. Bucură-te, împărăteasa cerului și a pământului care ne deschizi nouă ușile raiului.
Bucură-te, cea prea milostivă care ne miluiești pe noi! Bucură-te, chivernisirea casei care bine rânduiești viața noastră! Bucură-te, cea prea fericită care de proroci ai fost vestită! Bucură-te, fericit pântece care ai născut pe Fiul lui Dumnezeu! Bucură-te, rugul cel nears! Bucură-te, zid nestricat! Bucură-te, izvor purtător de viață! Bucură-te, floarea cea pururea nevestejită! Bucură-te, îmblânzirea inimii celor răi! Bucură-te, neîncetată bucuria credincioșilor! Bucură-te, cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți! Toată dulceața cea lumească în această lume este amestecată cu întristare. Mărirea și bogăția trec, frumusețea și sănătatea să vestejesc, prietenii cei de aproape să răpesc de moarte. Îndulcește dar necazurile robilor tăi pricinuitoare a bunătăților și bucuria ta cea nestricată dă-ne o nouă celor ce strigăm lui Dumnezeu. Aliluia! Ritorii cei mult vorbitori nu se pricep cu ce cuvinte să mângâie pe cei necăjiți, ci Tu singură, Stăpână, dăruiește inimii noastre mângâiere cu razele darului Tău. Alungă norul necazurilor noastre și negura mâhnirii ca să strigăm Ție. Bucură-te că ești nădejde de bucurie pentru toți creștinii. Bucură-te bucuria și împăcarea lumii. Bucură-te dătătoarea bunătăților cerești și pământești. Bucură-te nădejdea mântuirii noastre. Bucură-te corabia celor ce vor să se mântuiască. Bucură-te limanul celor ce înnoată pe marea vieții acesteia. Bucură-te singură păzitoare a celor ce după Dumnezeu spre Tine nădăjduiesc. Bucură-te îmbrăcămintea celor goi de îndrăzneală pentru mulțimea păcatelor. Bucură-te păzitoarea și întărirea tuturor. Bucură-te ocrotitoare și sfânta adăpostirea tuturor credincioșilor. Bucură-te ajutătoarea celor ce cu credință se roagă Ție. Bucură-te luminoasă cunoștința a darului. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Domnul cel iubitor de oameni, vrând să mântuiască lumea din chinul veșnic și din neîncetata suferință, s-a sălășluit în pântecele Tău cel pururea feciorelnic și pe Tine, Maica Sa, Te-a dăruit celor pieritori spre ajutor, spre acoperământ și apărare, ca să fii celor mâhniți mângâiere, celor necăjiți bucurie, celor deznădăjduiți nădejde, ceea ce ne izbăvești de chinul cel veșnic prin mijlocirea Ta și către veșnica Ta veselie aduci pe toți care cu credință strigă Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Aliluia! Zidești fecioarelor născătoare de Dumnezeu și tuturor celor ce aleargă sub acoperământul Tău. Pentru aceasta ne rugăm Ție. Apără, acoperă și păzește pe toți cei săraci și fără de ajutor și izbăvește din ispite, din necazuri și din nevoi pe cei care cu credință strigă Ție. Bucură-te, stâlpul fecioriei, bucură-te, vas ales al curăției și al întregii feciorii. Bucură-te cu nuna cea mărită a celor care cu nevoință se luptă împotriva poftelor. Bucură-te ceea ce dai veșnică bucurie celor ce se ostănesc în viața călugărească. Bucură-te ceea ce ne izbăvești din văpaia patimilor. Bucură-te ceea ce gonești negura ispitelor. Bucură-te povățuitoarea întregii feciorii. Bucură-te sprijinitoarea curăției. Bucură-te îndreptarea oamenilor. Bucură-te cea prin care din cădere ne-am sculat. Bucură-te întărirea cea tare a credinței, bucură-te tămâia cea plăcută a rugăciunii, bucură-te cea plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Cântarea cea cu totul de umilință aducem Ție, noi robii Tăi, născătoare de Dumnezeu, apărătoarea cea atotputernică a neamului creștinesc, potolește bolile robilor Tăi care suspină. Îmblânzește mânia lui Dumnezeu care cu dreptate vine asupra noastră pentru păcatele noastre. Izbăvește-ne din toate necazurile pe noi, robii Tăi, care strigăm pentru Tine lui Dumnezeu. Aliluia! Făclie primitoare de lumină din cărbunele darului lui Dumnezeu aprinsă, s-a arătat nouă prea cinstită icoana Ta, Stăpână,
și sfințirea și mângâierea noastră. Iar noi cu dragoste cinstindu-o și cu credință îngenunchind înaintea ei strigăm ție. Bucură-te ceea ce cu puternica ta apărare din toate nevoile ne scoți pe noi. Bucură-te ceea ce din foamete sufletească și trupească ne izbăvești pe noi. Bucură-te ceea ce cu rugăciunile tale stingi focul patimilor noastre. Bucură-te ceea ce ne scapă pe noi din moartea cea veșnică. Bucură-te tare ajutătoare în războaie. Bucură-te ceea ce ne acoperi pe noi de năvălirea altor neamuri. Bucură-te ceea ce ne izbăvești de războiul cel dintre noi. Bucură-te ceea ce păzești pe cei ce călătoresc pe pământ și pe ape. Bucură-te ceea ce izbăvești pe cei robiți. Bucură-te grabnică izbăvire de îngrozirea lui Dumnezeu care vine cu dreptate asupra noastră. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Zăloc din darurile tale, voință dai neamului creștinesc icoana ta cea făcătoare de minuni, ai dăruit-o nouă Maica lui Dumnezeu, de la care celor ce vin cu credință, izvoare de minuni se revarsă, neputințele se vindecă și necazurile se potolesc. Pentru aceasta cu bucurie strigăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! Cântând mirele și minunile tale născătoare de Dumnezeu Fecioară, toți te lăudăm ca pe o tare stătătoare a noastră și cu umilință venim la tine ceea ce te rogi pentru noi și cerem ca să înalți mâinile către Fiul tău, rugându-L ca pururea în viața aceasta și după moartea noastră să nu depărteze milostivirea Lui de la noi, cei care strigăm ție. Bucură-te, nădejdea noastră, în viața aceasta și după moartea noastră. Bucură-te ceea ce rânduiești sfârșit dulce și cu pace din viața aceasta tuturor celor ce nădăjduiesc spre tine. Bucură-te ceea ce ești nădejdea și apărătoarea noastră în ziua judecății. Bucură-te îmblânzirea dreptului judecător. Bucură-te ceea ce ne izbăvești din ghiena cea veșnică. Bucură-te nădejdea de mântuirea tuturor. Bucură-te cheia împărăției lui Hristos. Bucură-te ușa raiului. Bucură-te pod care duci la ceruri. Bucură-te adăpostire și bună apărare a tuturor păcătoșilor care se căiesc pentru păcatele lor. Bucură-te bucuria îngerilor. Bucură-te mărirea și mângâierea tuturor drepților. Bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. Întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos Dumnezeul nostru, auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea, dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică, pe noi cei ce cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! Întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea, dăruiește sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică, pe noi cei ce cântăm pentru tine lui Dumnezeu. Aleluia! O, întru tot lăudată de Dumnezeu născătoare, ceea ce spre bucuria cerului și a pământului ai născut pe Împăratul Hristos, Dumnezeul nostru, auzi glasul smeriților robilor tăi, primește această puțină rugăciune a noastră și ne izbăvește pe noi din toate nevoile. Vindecă neputințele noastre cele sufletești și trupești, alungă de la noi toată răutatea și întristarea. Dăruiește-ne sănătate și cu rugăciunile tale ne izbăvește din munca cea veșnică, pe cei ce cântăm pentru tine, lui Dumnezeu. Aleluia! Apărătoare, Doamnă, pentru biruință mulțumiri, izbăvindu-ne din veșnica moarte prin darul celui ce s-a născut din tine, Hristos Dumnezeul nostru,
și prin mijlocirea Ta cea de Maică înaintea Lui, aducem Ție noi robii Tăi, ci ca ceea ce ai stăpânire nebiruită, izbăvește-ne pe noi robii Tăi din toate nevoile și suferințele, care strigăm Ție, bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria celor necăjiți. Îngerul cel mai înainte stătător din cer a fost trimis să zică Ție, născătoare de Dumnezeu, bucură-te, vestind prin dumnezeiasca întruparea lui Hristos, bucuria ce avea să se nască din Tine la toată lumea, care pierdea în necaz. Pentru aceasta și noi împovărați cu păcate, nădejde de mântuire prin Tine dobândim, pentru care cu umilință strigăm Ție. Bucură-te bunăvoința lui Dumnezeu către noi cei păcătoși, bucură-te tare apărătoarea celor ce se căiesc înaintea lui Dumnezeu pentru păcatele lor, bucură-te chemarea lui Adam celui căzut, bucură-te izbăvirea lacrimilor Evei, bucură-te ceea ce ne curăț de întinăciunea păcatelor, bucură-te baie care speli cugetul nostru, bucură-te ceea ce ai născut pe izbăvitorul, care în dar curăță fără de legile noastre, bucură-te cea cu totul minunată, împăcarea tuturor către Dumnezeu, bucură-te pod care cu adevărat ne treci pe noi de la moarte la viață, bucură-te ceea ce ai mântuit lumea din potopul păcatului, bucură-te scară cerească pe care s-a pogorât la noi Domnul, bucură-te mijlocitoarea tuturor către Dumnezeu, bucură-te cea plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucuria tuturor celor necăjiți. O preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare, ceea ce ești mai presus decât heruvimii și mai cinstită decât serafimii, Fecioară de Dumnezeu aleasă, bucuria tuturor celor necăjiți, dă-ne mângâiere și nouă celor ce suntem în necazuri, că afară de Tine altă scăpare și ajutor nu avem. Tu singură ești mijlocitoarea bucuriei noastre și ca și Maica lui Dumnezeu și Maica Milostivirii, stând înaintea Prestorului Preasfintei Trăimi, poți să ne ajuți nouă, că nimeni din cei ce se roagă Ție cu credință nu este rușinat. Auzi-ne și acum în ziua necazului nostru, pe noi cei ce cădem înaintea icoanei Tale și cu lacrimi ne rugăm Ție. Alungă de la noi toate necazurile și nevoile ce vin asupra noastră, într-o această vremelnică viață și prin atotputernica Ta mijlocire, nu ne lipsi pe noi nici de veșnica și nesfârșita bucurie într-o împărăție a Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Amin. Împărăteasa mea cea prea bună, nădejdea mea născătoare de Dumnezeu, prietena sărmanilor folositoarea celor neputincioși și ocrotitoarea celor necăjiți, vezi nevoia și necazul meu. Ajută-mă că sunt neputincios, hrănește-mă ca pe un străin. Știi nevoia mea, ușurează-mă de ea precum voiești, căci nu am alt ajutor afară de Tine, nici altă folositoare grabnică, nici altă bună mângâiere decât numai pe Tine, o Maică a lui Dumnezeu, ca să mă păzești și să mă acoperi în vecii vecilor. Amin.